Vă salut, bine ați venit pe canalul meu, sunteți la Pomicul Nalbant. Eu sunt Trofim Ion, vreau să vă prezint în acest tutorial cum folosim livada în scop productiv al intervalului, să spunem așa. Foarte multă lume are o curte redusă, să spunem așa, 1500 de metri pătrați, vor să pună legume în curtea respectivă, nimic nu se mai face datorită influenței negative a soarelui. Soarele este foarte puternic, radiațiile la ora 12 sunt foarte puternice, practic distruge țesutul vegetativ, adică ori arde frunza, ori arde fructul. Sau blochează procesul fiziologic de a produce fotosinteză frunzele respective. Deci frunzele nu mai respiră, nu mai transpiră. Și dacă ține căldura câteva zile, umiditatea atmosferică foarte scăzută, dacă nici la sol nu avem umiditate suficientă ca prin evaporare să asigure umiditatea atmosferică, planta respectivă poate să cedeze, să usuce complet. Și mă întreba cineva care e densitatea, cum să plantăm pomii ca să folosim intervalul în așa fel încât să producem și noi în grădină fără solarii. Că acum și la solarii trebuie să făcute proiecte aprobate de primării. Vă spun în felul următor. Dacă avem o suprafață mai mare și punem mai multe rânduri de pomi, trebuie să ținem cont în primul rând că ultima specie pe nord se pune cireșul și vișinul. Nu mai vorbim de nuc, nucul umbrește foarte mult, de nu e recomandat în curțile mici. Dar dacă avem pomii de talie normală, talie mare, normală, măr, păr, prun, persic, nectarin și așa mai departe, rețeta este în felul următor. Distanța între rânduri, da, trebuie să fie de 5 metri. Uitați, aici avem o distanță de 5 metri, da? Deci avem 5 metri. Distanța între plante poate să fie de 4 metri, dar aș recomanda tot 5 metri. Dacă este un pom care de talie mare, viguroasă, dacă aveți condiții foarte bune, în curtea la dumneavoastră, acolo aveți apă, aveți un sol bun, se dezvoltă foarte puternic pomii, atunci puneți la 5 metri. Dacă nu, merge și la 4 metri. Deci între plante, între pomi. Iar între rânduri să fie neapărat de 5 metri. De ce spun acest lucru? Vedeți dumneavoastră, așa în poziția în care mă aflu eu acum, în partea stângă este sudul, adică ora 12. În fața mea este apusul, iar în spatele meu este răsăritul. Dimineața răsare soarele, pătrunde pe aleea asta mai largă, că am spus că e 5 metri, da? Pătrunde ultraviolete pe toată lungimea rândului, toate plantele absorbă această radiație. La ora 12, când vine soarele cel mai puternic, este umbrit acest interval, deci plantele sunt umbrite, sunt protejate de pom, iar când ajunge la apus, în vest, soarele emite iar o cantitate de ultraviolete care acoperă întregul rând, iar plantele se simt foarte bine și au nevoie de această lumină. Deci nu putem nici fără lumină. De-aia spun că intervalul să fie de 5 metri, ca spațiul ăsta să fie iluminat dimineața și seara pe toată lungimea lui. Un alt avantaj acestui sistem de plantare este că irigăm cultura respectivă și odată cu irigarea culturii, plante, ce avem noi nu contează, roșii, castraveți, vinite, ardei, sfeclă, țărină și așa mai departe. Așa, automat primește apă și hrană și pomii noștri și în felul acesta putem să avem o cultură sănătoasă și fructe frumoase, fructe de calitate. Haideți să vedem acum cum arată, care e diferența între cultura plantată la soare direct și cultura plantată la semi-umbră, să spunem așa. Și vedeți aici, în partea stângă, am o plantație tânără. Deci umbra este destul de redusă. Și așa arată cultura de țilină. Vedeți? Până la mine aici. De aici începe umbra. Și uitați cum arată cultura în continuare. Ce diferență este. Și acum o iau de la capăt și mergem așa ca să vedem până unde și care e diferența clară. Aici e partea de la soare, este mai mică ca și talie, și deja cu multe frunze îngălbenite. O luăm acum de la vest, de la apus, unde avem expunere totală de soare, până la livada bătrână acolo, care umbrește deja, să vedem cum arată.
Deci, vedeți, aspectul este destul de urât, îngălbenit, talia mică. Ia uitați cum arată. Talie foarte mică, deci de proastă calitate, căpățâna va fi destul de mică. Și dintr-o dată venim în zona umbrită și dintr-o dată se schimbă situația, uitați aici. Imediat, cum am ajuns aici, uitați cum arată țelna aici. Cât e de înaltă, ce frunză are frumoasă, cât e de sănătoasă, uitați aici. Ce înseamnă semi-umbra, uitați. Așa mergem până la capăt. Partea unde este lumina acum, vedeți, e mai deschisă la culoare că bate lumina, de este aceeași culoare, deci verde închis, sănătoasă, până la capăt, până în zona unde avem noi parte de umbră. Lumea mai pune următoarea întrebare, zice, bine, dar atunci când tratăm pomii, nu cade soluție și pe legumele noastre? Da, cum să nu? Dar, în general, substanțele care se folosesc la tratamentul pomilor sunt aceleași ca și la legume. Dacă pomii fac vermele fructelor, legumele fac aceiași vermi. Deci dacă avem fluturi care lasă larve de diferite forme și dimensiuni, avem și la legume. Ba dimpotrivă, la legume avem mai mulți dăunători, mai mulți fluturi și așa mai departe. Tripsul. Tripsul nu atacă numai prunul, unde este gazdă de fapt prunul. Atacă toate florile de la toate plantele. Distruge floarea și de la vânăt în special, de la ardei în special, acolo în ardei se mulțește tripsul. Deci vedeți dumneavoastră că făcând tratamente la pomi, rezolvăm și situația legumelor. Făcând tratamente la legume, rezolvăm situația și la pomii fructiferi. Fără tratamente nu trăiește nici unul, nici altul. Sau trăiește chinuit până la peire. Ăsta a fost tutorial pentru astăzi, sper că v-a venit de folos. Dacă v-a plăcut, dați un like, puteți să vă abonați, este un abonament gratuit cu informații horticole de altfel. Distribuiți, vă rog, la revedere și succes pe toată linia!